diriginta voastră și deși nu v-am explicat de ce n-am mai fost diriginta voastră, am crezut că ați înțeles, dar pe parcurs la tasa. Deci, privind în perspectivă, mi-am dat și eu seama la rândul meu cât de multă nevoie aveți de un diriginte, așa cum a fost anul lor și pentru voi. Și atunci am cedat locul dânsului, tocmai pentru ca în ziua de astăzi să aveți cui să mulțumiți munca pe care o făcut dânsul, fiind de o mare, inestimabilă valoare. Eu, ce pot să vă spun? Știu care îmi sunt limitele, știu că pot să dau foarte multă căldură, știu că nu pot să fiu dură și poate că lucrul acesta pe unii îi supără, mai ales pe băieți, care vor să fie ceva sobru. Dar, gândind în perspectivă și știind de câte durități veți avea parte în viață și de câte lovituri, poate unii, m-am gândit că o căldură în plus nu vă strică. Deci, faptul că nu ați avut părinții lângă voi, pentru unii, o dragoste adevărată de mamă contează foarte mult. Eu vă doresc multe succese în viață, întâi de toate succese la bacalaureat și mai departe la admitere. Vă doresc să ne întâlnim cât mai curând și să aveți ce să ne povestiți numai lucruri bune despre voi și despre familiile voastre. Îmi doresc mult să aveți familii frumoase, cu copii mulți și să știți că le dăruiți și lor aceeași dragoste pe care v-am dăruit-o eu și am încercat să vă dăruiesc. Numai bine! Doamna profesoară, dacă aveți ceva de spus, sau oricine dintre dumneavoastră, doamna profesoară de chimie. În cursul acestui spectacol mi-am dat seama că au trecut 10 ani de când și am fost sărbătorită. Am îmbătrânit și eu. Dar ultimii 2 ani de viața mea, când am fost alături de voi, am niște amintiri foarte plăcute. Mulțumesc celor, în primul rând, celor sărbătoriți pentru aceste amintiri plăcute, în general tuturor elevilor acestor școli. Chiar dacă materiile predate de mine n-au fost dintre cele mai îndrăgite de voi, sper că totuși am reușit să vă trag atenția asupra acestor materii mai mult stricte, reale, nu atât filozofice, dar lingvistice. Sper că, pe lângă faptul că am fost profesoară, am reușit să vă fiu și un pic prietenă. Mamă n-aș putea să spun, dar prietenă sper că am reușit să vă fiu. Vă urez numai bine, sănătate, credință, cum a zis și doamna directoare, și să știți că și la bacalaureat și după voi fi alături de voi. Da? Câteva cuvinte și colegilor voștri din 12B. Hát nagyon sajnálom, hogy valahol nagyon sajnálom, hogy nem lehettem nektek osztályfőnökötök, örvendek viszont a saját osztályomnak. Tudom, hogy többször összevesztünk, tudom, hogy nézeteltéréseink voltak,
de ezek mulandó haragok voltak. Remélem, hogy számotokra sem jelentettem nagy gondot. Dacă doriți, vă traduc ce le-am spus colegilor. În primul rând, nefiind prezentă clarinenii, am îndrăznit să le spun copiilor, elevilor din, nu mai sunt copii, din 12B. Mai ales anul trecut am avut multe divergențe, de multe ori am certat foarte dur, dar sper că am înțeles că toate aceste discuții, divergențe, au pornit de la faptul că le-am dorit numai bine. Încă o dată voi fi alături de voi totdeauna. Domnul Țăru nu vrea să se uite la mine, dar știu că are un cuvânt de spus pentru cei de clasa 12-a. Am mai spus-o odată și o repet și acum. De câte ori mă aflu în asemenea situații, mă bucur de emoțiile și cu atât mai mult cu cât, chiar dacă n-am fost zi de zi alături de voi, sufletul meu a fost permanent de la începutul școlii în această școală. Și dacă Dumnezeu va îngădui și va ajuta, va fi și în continuare. Sunt pus într-o situație dificilă pentru a încerca să-mi dau seama atâta promoție ar fi la care particip. În orice caz foarte multe. Mi-aduc aminte de începutul acestei școli, care pur și simplu este o binecuvântare cerească și pentru aceasta trebuie să mulțumim în Bunul Dumnezeu că a dorit și am făptuit prin greutăți o mână de oameni această școală. Așa, după cum știți, este prima școală a cultului adventist din toată Europa de Est. Pentru clasa 12-a, eu zic clasa 12, corect, se spune a 12-a. Deci, pentru mine există singură clasa 12-a. Îmi aduc aminte cât erați de tinerei și de dezorientați și cât sunteți acum de ferm, de hotărâți și de stăpâni pe picioarele voastre. Sigur că orice început înseamnă o serie întreagă de greutăți. Nimeni nu este perfect. Nimeni nu știe totul ce de multe ori am fost pus în situația să învățăm pe parcurs. Rog să mă credeți că de fiecare dată mă gândeam dacă a fost suficient mâncarea, dacă dormiți bine, dacă reușiți să vă învățați în acest program care acum considerați și consideră cei care sunt în continuare un program bun, pentru că așa este, pentru coectivitate. E greu ca să poți să satisfaci și toate cerințele, mai ales că Dumnezeu ne-a creat fiecare entitatea Lui. Totuși, cred că s-a reușit să se realizeze acea unitate de simțire și de părtășie între toți elevii acestei școli. Aceasta mă spun ca dascăl, ca om care cunosc ce înseamnă atât banca cât și catedra și aș dori ca prima promoție a acestei școli și a primei școli adventiste din Europa Centrală și de Est să fie promoție deschizătoare de drumuri sau deschizătoare de drumuri
pe un singur drum, și anume egală cu Hristos. Dumnezeu să vă ajute ca reușitele voastre să fie depline, așa cum dorește Dumnezeu. Amin. Prea multe. Tot spus. Un singur lucru vreau să vă spun. V-am iubit și vă voi purta în suflet poate ani de zile. A fost greu la început. A fost vremuri în care ne-am uitat urât unul la celălalt. Dar a fost vremuri în care poate s-a scumpit mai mult decât a fi trebuit. De acele zile vă rog să nu uitați și să vă aduceți aminte în trecerea anilor. Vă rog din suflet să nu uitați școala, să nu uitați conducerea, să nu uitați colegii și mai mult de atât, să nu uitați că cineva acolo sus vă iubește. Vă doresc să aveți bafte la examene și mult noroc în viață. Și chiar că nu în ultimul rând îl invit și pe domnul Lari să-ți spun că... Cred că și domnul Lari ne iartă pentru tot ce am făcut astăzi. Va trebui să urmăresc caseta, jumătate din timp l-am petrecut la bucătărie. Și mai discutăm probleme despre libertate. N-a fost în planul meu, n-am știut că o să ajung la școală aici. Cred că nici dintre cei de clasa 12-a nu și-au imaginat înainte de a fi chiar aici. Aș putea spune că am crescut și am învățat împreună fiecare responsabilitățile pe care aveau să-și le asume. Am încercat fiecare să le facem cât mai bine. Cu siguranță s-a greșit și într-o parte și în cealaltă. Au fost și lucruri foarte bune. Vă invit să le reținem în mod deosebit pe acestea din urmă. Nu sunt obișnuit. Observați cum tremură microfonul în mâna mea. Nu sunt obișnuit cu un asemenea moment. Am convingerea că după ce veți termina această școală, mulți dintre voi ne vom întâlni, asta vă spun ca o dorință din partea mea, ne vom întâlni în locuri de același tip cu cel de aici, locuri în care tinerii să poată primi o educația pe care Iisus dorește să o aducă în inima și mintea fiecăruia. Cred că sunt, în mod deosebit, cei de clasa 12 conștienți de lipsurile la acest nivel. Ei le-au suportat cel mai mult până acum, 4 ani de zile. O școală care de-abia începe, fără experiență, se clădește foarte greu. Trebuie multe generații, din păcate, care se formează așa
ajutându-se ei între ei mai mult decât primind ajutor de la persoane foarte bine pregătite. Nu vreau să jignesc pe nimeni. Este, cred, firesc la un început de drum. Le doresc absolvenților peste 3 săptămâni un drum foarte ferm în viață și o țintă foarte clară, chiar dacă cu siguranță vor fi și poteci lăturalnice, în final să ne putem întâlni cu toții la victoria finală, întâlnirea cu Iisus. Mulțumesc! În sfârșit, un moment de bucurie în care apare. Și aș vrea să încep tot cu muzică. Și o să ghiciți persoana pe care o voi invita după aia. Domnul Ioji să intre pe scenă. Eu cred că tot cei de-a 12 au cele mai multe cuvinte de mulțumire. A fost cu ei în Olanda, i-a purtat pe la concerte, i-a înălțat sufletește, i-a ajutat, s-a mai uitat urât la ei, i-a mai băgat în sperieți, dar eu cred că până la urmă a fost foarte bine. L-aș ruga să ne spună câteva cuvinte despre cei 4 ani pe care i-a petrecut împreună cu ei. Eu nu sunt cel mai în măsură să vorbesc, dar e prietenul meu și îl iubesc foarte mult. Îl invit să vorbească. În primul rând vreau să-l corectez pe Mitică, pentru că sunt aici numai de 3 ani, nu de 4. Scuze, Mitică, ai greșit istoria. Sunt emoționat, rar mi se întâmplă, dar nu știu ce să vă spun în afară de mulțumirile pe care neapărat vreau să vă adresez pentru colaborarea dumneavoastră. Pentru mine a fost în aceeași măsură învățare ca și pentru voi. Când am venit aici, n-am avut niciun studiu dirijoral în spate zis. Cu voi împreună am învățat să dirigez. Bine, acest lucru poate pentru unii n-a fost evident, neștiind ce înseamnă dirijatul. Eu am învățat foarte mult aici din necesitate. Se zice că un dirijor care nu petrece câtva timp la o formație amatoare, niciodată nu o să înțeleagă ce înseamnă adevărata muncă cu oamenii. De ce? Pentru că amatorii răspund cu totul altfel. Și ca să faci cu amatorii lucruri care am încercat să le fac și eu, cel puțin 50% cred că am reușit, poate și mai mult, a fost și pentru mine o școală. Scuze pentru acele priviri care uneori v-au speriat, dar nu v-au speriat ca să vă speriați. Ca să vă speriați. Deci v-au speriat ca să știți foarte bine că am vrut întotdeauna calitatea, am vrut întotdeauna să fie cât mai bine. Mersi pentru ajutorul dat, mersi pentru acele turnee minunate, nu știu câte au fost, cel puțin 10 cred că au fost ieșiri cu aceste coruri, cu aceste corulețe, cu acești oameni, în general aceiași oameni, au venit întotdeauna. Cred că nu o să uitați niciodată aceste concerte care le-am avut, mai cu seamă cele 2 concerte de Crăciun. Nu știu câți dintre voi o să mai aibă prilejul în viață să cânte la un asemenea concert de Crăciun sau de oricare ocazie, cu orchestre, cu tove și cu mare gălăgie și cu emoții multe.
Scuze mi-am cerut, mulțumiri v-am adresat și cred că mi-a rămas urarea de succes pentru cei care peste câteva săptămâni o să tremură, nu așa cum tremur eu aici, ci cel puțin de 10 ori mai mult. Nu vă speriați, nici nu veți observa și va trece deja. Ca un duș rece. Îi mulțumim Dumnezeu pentru că de ce eu vorbesc mai ales în numele celor de-a 12-a. Îi mulțumim pentru tot ce a făcut pentru noi și îl rugăm să ne ierte. Pentru că de multe ori am dovedit dezinteres pentru muzică când el a vrut în muzică să ne apropie de Dumnezeu. Îi mulțumim. Voi niciodată nu m-ați supărat pentru că ați avut dezinteres. Voi nu ați avut dezinteres, voi n-ați avut chef. Sau ați fost prea obosiți. Sau a venit o idee care neapărat trebuia să fie spusă la vecinul. Deci, prietenul meu mă cunoaște, nu știu dacă e aici. Este aici. Și m-a iertat întotdeauna și eu l-am iertat, așa e? Mersi. Așa este, când ești tânăr, îți vine o idee și trebuie să spui. Indiferent unde te afli, indiferent ce faci, trebuie să spui și foarte bine că ai spus. Dar, de multe ori a fost deja prea mult. Încă o dată, mersi, scuze pentru tot și paftă. Dacă unii dintre scumpii noștri profesori sau dintre cei care ne-au educat sau dintre pedagogi nu au de un cuvânt de spus, este invitat să-l facă și este acum momentul ei. Nu mai am lucruri de Aș vrea să vă amintesc și lucrurile bune și să rămână pentru voi o atmosferă care să ne dea ocazia să zâmbim cât de mai întâlnim. De asemenea, eu aș vrea să amintesc aici pe colegii cu care am lucrat, pe Marcela și pe Tibi Covaci, care au avut și foarte mult de făcut multă dăruire și vreau să le transmit. Sper să fie asta cât mai curând. Că voi ați aplaudat când am vestit numele lor. Pentru că în spatele meu se pregătește ceva, vreau să mă opresc aici și să vă urez poftă bună. Este anunț un penultim cuvânt, un cuvânt de suflet, un cuvânt venit tot din partea unui om care a intrat curând de la mine liceu și care cred că a prins drag de noi din cum. Vă mulțumesc mult și cum sunt și eu aproape de un an absolvent al unui liceu, m-am gândit că puține vorbe de suflet nu ar strica, mai ales acum la încheiere. Ar fi vorba despre câteva amintiri ale liceului, văzute așa prin ochii unui poeta, dar cu neadevăratele. Amintirea liceului este pentru fiecare din noi ca o picătură de ploaie, strivită între genele grele de visuri. Este ca un gând văinar rătăcit undeva pe aproape, ca roa dimineților, târziu incendiată de soare, ca o secundă, boabă de nisip, căzând între țipra fără sfârșit a timpului. Amintirea liceului este ca firul de iarbă peste care trece grăbit. O mică boboruță este frunza pe care o ținem îngândurați între degete, este raza de soare ce țânghe privirile, este ultima silabă ce o rostești înainte de a visa, bun rămas copilărie, viață nouă, unde ești? Mulțumesc! Un ultim punct, ultimele cuvinte sunt ale diriginte noastre scumpe, care ne iubește și care vă iubește pe voi cei de-a 12, este mama voastră, domnișoara Gabriela Negru. Mulțumesc că am primit în clasa la 12-a pentru cei 3 ani pe care i-am petrecut împreună, pentru momentele deosebit de plăcute și pentru cele mai puțin plăcute, pentru
tot ceea ce au făcut ei pentru mine și n-au făcut puține și bune și mai puțin bune. Și aș vrea să invit pe toți cei din clasele a 12-a, și cei aici, pentru o mică atenție din partea claselor a 11-a. Deci dacă doriți să veniți aici în față, toți cei de a 12-a. Un penultim cântec din partea claselor a 12-a. Corul claselor a 12-a. încheia o rugăciune seara de părtășie și sărbarea mașinatului. Marius și Amina. Dai puțin. Aș avea și eu, deși nu vreau să mă plictisesc. Toate personalitățile au avut un cuvânt, însă o persoană nu a spus nimic. Și dacă nu am făcut bătături la sapă, am făcut la aplaudare. Aș dori să îl aplaudăm și pe un anume domn care nu a vorbit. Aș vrea să-l aplaudăm pe Domnul Iisus Hristos. Vă rog să aplaudăm.
putea prin colegii noștri să vorbim noi cu el. Doamne, vin înaintea Ta pentru a-ți mulțumi de aceste minunate momente de părtășie. Îți mulțumim, Doamne, pentru că suntem prieteni și ne putem bucura de prezența Ta. Îți mulțumim frumos pentru că timp de 4 ani Tu ai vegheat asupra noastră în această școală minunată. Îți mulțumim, Doamne, că ne-am putut înțelege bine și am putut să ne bucurăm în permanență de binecuvântările Tale. Îți mulțumim pentru că am putut să creștem alături de colegii noștri și de profesorii noștri. Te rugăm, Părinte din ceruri, să rămâi în continuare alături de noi. Iisuse, Tu știi că ne e teamă de viitor. Te rugăm să mergi cu noi. Te rugăm să ne întărești credința noastră în făgăduințele Tale. Și Te rugăm, Doamne, ca, indiferent ce ar veni, să rămânem lângă Tine. Te rugăm să ne ajuți să avem privirea țintită spre Tine și spre ceruri. Și Te rugăm să rămâi cu toți colegii noștri din școala aceasta. Ajută-ne, Doamne, să rămânem prieteni pentru veșnicie. Și Te rugăm, ajută-ne, chiar dacă aici nu ne vom mai vedea, să ne vedem în împărăția Ta. Așa să fie, Doamne Iisuse. Amin. Leinele, anunțăm masa festivă și felicitările care vor avea loc la ora 7:30, 8:20, în cantina liceului. Dar vă rugăm până atunci să ieșim și să facem câteva fotografii ca să putem aranja sala pentru masă. Vă mulțumim și Domnul să fie cu noi toți. Amin. Atunci avem un semn. Cine vine pe mâncare? Hai cu mine, Mau. Hai că ne luăm după aia. Hai, micuțule. Bă, mă sunt după. Filmează-mă.
Masă, că noi am făcut totul. Avem un sărbătorit aici. Mult iubitul nostru Einstein. Einstein.